Dragi prieteni, v-am găsit la primul video de pe acest canal. Astăzi ne ducem la fotbal și suntem împreună cu Viorel. Eu am zis că mă distrag mașinile. Și acum să-l așteptăm pe Laurențiu, un prieten. Wow! Angajăm Qatar la bancă de... Nu sunt la numărul acesta. Da, dacă știi. Ok. Da, dacă este, ce ca să fii. Când ne-ai zis că mă ducem? Haide, bro. Haide. Давай, Леха! О, хорош. Ешь. Salve, Santo, alerga, Santo. Hai, Lioha, dai, Lioha! Deci acum am ajuns acasă. A fost un meci câștigat de Bășcanu, din păcate, cu scorul de 4-2. Și cam asta a fost cu acest video și ne revedem în următorul clip. Pa, pa!